Imaginează-ți că muzica este ca un vast ocean de sunete, unde fiecare notă și fiecare armonie sunt stele care strălucesc pe cerul nostru emoțional. Când ne lăsăm purtați de valurile acestei simfonii, ne conectăm la o dimensiune profundă și tăcută a existenței noastre. Atunci când cântăm sau ascultăm muzică împreună, suntem asemenea unor călători care se întâlnesc pe o insulă misterioasă, unde fiecare melodie devine un limbaj secret pe care doar noi îl putem înțelege. Este ca și cum am descifra un cod cosmic care ne leagă într-o rețea invizibilă de sentimente și amintiri. Gândește-te la prima dată când ai auzit un cântec care părea că vorbește direct sufletului tău. Acel moment în care melodia a pătruns adânc în tine, ca o cometă strălucitoare ce trece pe lângă planeta ta emoțională. Această melodie devine o marcă a unei experiențe unice, o amintire sonoră care se adâncește în timp. În dansul subtil al armoniilor și ritmurilor, găsim un refugiu sacru unde ne putem exprima cele mai profunde sentimente. Muzica devine puntea dintre noi, o vâltoare de emoții ce ne apropie, chiar și în tăcerea dintre notele ei. E ca și cum universul însuși ne-ar oferi un dar sublim, un limbaj poetic ce transcende cuvintele.